O tânără de 19 ani din raionul Dubăsare a obținut titlul de Miss Moldova 2024. Mihaela Nicolaev învață la Facultatea de Jurnalism, este pasionată de muzică clasică și se visează să fie regizor. 21 de fete au concurat pentru titlu și au avut de trecut 3 probe ale concursului. Deținătoarea titlului Miss Moldova 2024, Nicolaev Mihaela. Mihaela Nicolaev a primit aseară coronița de Miss Moldova și este cea care ne va reprezenta țara la Miss World 2024. La defilarea pe podium, tânăra a strălucit într-o rochie de culoare roz, cu care a atras atenția invitaților. Mă simt foarte fericită, am emoții de nedescris. Ne-am pregătit în jur de 2 săptămâni și jumate. A fost o perioadă extrem de frumoasă pentru mine, o experiență de neuitat. La sigur îmi va rămâne în memorie pentru toată viața. Tânăra a luptat pentru titlu alături de 21 de concurente. Acestea au trecut prin 3 probe de defilare în care și-au etalat siluetele. Când vedeam că deja se înmână titluri și totuși titluri rămân mai puține și mai puține, inima începea să bată, emoțiile erau la maxim și cumva speranța era. Și totuși uite că am reușit. Celelalte fete s-au declarat fericite că au participat și spun că nu s-au supărat că nu au primit titlul. Ea avea cele mai mari șanse, se observa, domnișoara într-adevăr își dădea silința și era sigură că va câștiga. Я просто счастлива находиться здесь, и для меня огромная честь представлять свой маленький городок Каменку. Miss Moldova este un concurs național de frumusețe, învingătoarea căruia reprezintă anual Republica Moldova la concursurile oficiale internaționale de frumusețe. Anul trecut, Miss Moldova a fost aleasă Diana Spotarenko.